Este prieteni și pe canalul meu de YouTube. Ar face un video care cum puteți să ștergeți o mapă. Deci în episodul următor v-am arătat cum să faceți o mapă. Eu acum o să șterg mapa Ed. Apăsați pe creionul ăsta. După aia apăsați aici. Și dacă vreți să dați pe Survivor, apăsați pe Survivor. Aici unde scrie Survivor. Dar nu trebuie să apăsați acum acolo. Trebuie numai aici. Nu spun mai dacă vreți pe Survivor. Așa. Apăsăm și apăsăm aici. O să fie un episod foarte scurt. Așa. Și vi să șterg mapa. O să revin cum puteți să faceți o mapă în celălalt Minecraft. Am revenit și cum poți să-ți faci o mapă în celălalt Minecraft. Apăsăm play. Și apăsăm aici. Apăsăm aici. Așa. Aici puneți un nume. După ce terminați, apăsați aici. Eu nu o să fac o mapă aici. Așa. Apăsați acolo. Și dacă vreți să ștergeți, dar hai că îmi fac și o mapă. Să vă arăt. Stai să fac. Fac și așa. Așa și dăm pe creativ. Așa. Aici să fie monștri. Și apăsăm acolo unde v-am spus. Adică aici. Așa, și trebuie să așteptăm. După aia dați aici. Așa. Și așteptăm să se încalce. O să revin când o să se încalce. Mi s-a încărcat. Și acum noi o să ieșim. Și am să aștept. Și cum puteți să vă ștergeți mapa. Așa. Trebuie să așteptăm. Deci, așa, apăsăm pe creion. Așa. Și pe aia dați aici jos. Jos, de tot. Și apăsați pe ăsta. Și după aia apăsați aici. Și vi s-o șterg mapa. Deci cam atât a fost episodul pentru astăzi. Nu uitați să dați un like și gata că vreți să faceți un episod cum puteți să vedeți în Minecraft, dați acolo un like și dar și dacă vreți cum puteți să vă îmbrăcați în Minecraft. Pa, pa!